4. Albă ca zăpada și cei șapte pitici A fost odată o mică prințesă pe care o chema Albă ca zăpada și care locuia într-un castel împreună cu tatăl ei, regele, și cu mama ei vitregă, regina. Anii treceau. Albă ca zăpada creștea și se făcea tot mai frumoasă, iar regina devenea tot mai pismașă pe fica ei vitregă. În fiecare zi, regina intra în camera ei de taină și întreba o oglindă fermecată. Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă în țară? O vreme, de fiecare dată când era întrebată, oglinda îi răspundea Tu, regina mea, ești cea mai frumoasă din țară. Dar veni și ziua în care oglinda îi zise Ești frumoasă, regina mea, dar albă ca zăpada este și mai frumoasă decât tine. Regina se mânie cumplit. Chemă la ea un vânător și îi porunci să o ducă pe fată în pădure și acolo să o moare. Aflând însă de planurile mașterei, Fata a fugit de la castel și căută scăpare în adâncul pădurii, iar când se făcu noapte, se cuibări în dărătul unui buștean și a dormi. Acolo o găsirea a doua zi cei șapte pitici care locuiau prin apropiere într-o căsuță făcută parcă pentru păpuși. După ce fata se trezi din somn și le povesti ce se întâmplase, fiind de felul lor bun la suflet, piticii o poftiră să locuiască în căsuța lor. Din ziua aceea copila se îndelednici cu dereticatul căsuței și cu gătitul. De fiecare dată când plecau la lucru, piticii nu uitau să o povățuiască să nu care cumva să deschidă ușa vreunui străin. Curând însă, regina cea haină, Află de la oglinda fermecată că albă ca zăpada, trăiește și că a găsit găzduire în căsuța celor șapte pitici. Așa că, fiind și toare, se prefăcu într-o bătrână, pregătiu un coș cu mere otrăvite și plecă la căsuța piticilor. Albă ca zăpada se milostivi de ea și, crezând că e o băbuță săracă, îi cumpără merele. Apoi, lo unul roșu aprins, mușcă din el și căzul la pământ case cerată. Mare a fost necazul piticilor atunci când, întorcându-se de la muncă, dădură peste copila care zăcea pe iarba din fața căsuței. Și, cum nu reușiseră să o readucă în simțiri, piticii o crezură moartă. Așa că o așezară într-un cușuc de cleștar ca să-i poată admira și pe mai departe frumusețea și o duseră într-o poieniță nu departe de căsuța lor. Peste câteva zile, lângă piticii care o jeleau pe biata fată, se opri din drumul său un tânăr și chipeș prinț. Tânărul o îndrăgi pe albă ca zăpada și se rugă de pitici să-l lase să ducă sicriul la castelul său. Inimoșii pitici se îndurară de el și îl dă dăruirea. Pe drum însă slugile prințului scăpară sicriul din mâini. Din pricina zdruncinătorii, bucățica de măr sări din gâtul fetei. Ea își reveni în simțiri și cei doi tineri se îndrăgostiră pe dată. În scurt timp făcură și nunta și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.